adică celor care vin din Republica Moldova. Noi suntem cei care, datorită sau din cauza codului electoral existent în Republica Moldova, nu avem cum să votăm, pentru că dreptul nostru la vot poate fi exprimat în conformitate cu legea actuală numai la Washington. Și plecarea la Washington îți cere cam $1000 să-i cheltui pentru aceste drumuri. De aceea, din cauza legii imperfecte, am fost lipsiți de dreptul de a vota. Noi suntem astăzi adunați aici pentru a susține protestatarii din Chișinău care sunt îngrijorați de rezultatele alegerilor. Rezultatul alegerilor a fost falsificat. În urma acestor falsificări, guvernarea comunistă poate să-și mențină puterea și vrea să-și facă număr necesar de mandate ca să nu avem noi posibilitatea, opoziția, să nu aibă posibilitatea să-și spună cuvântul. Problemele sunt extrem de grave, noi nu putem să rămânem indiferenți și noi suntem dispuși, suntem hotărâți să fim alături de tinerii care sunt bătuți, care sunt maltratați în Chișinău. Suntem alături de poporul Republicii Moldova, care vrea să scape de dictatura comunistă și care vrea să aibă o țară liberă, prosperă, care să se integreze în Uniunea Europeană, așa cum a fost prevăzut de legislație și așa cum au promis de altfel toți liderii să o facă. Noi am pregătit un text de declarație pe care vreau să vă citesc astăzi. Veți avea posibilitatea, cei care veți dori, să vă spuneți cuvântul acum. Dorim ca frații noștri din Chișinău să știe că suntem alături de ei, că diaspora Republicii Moldova, noi dacă am fi votat, noi am fi votat cu partidele democratice și vreau să vă spun că avem un site www.moldova-quebec.ca pe care noi am început deja să colectăm semnăturile celor care nu au putut să voteze pentru a contracara falsificările.